No recording. Are camera. Ai farle aprins, nu? Perfect. Nu. Ce far? Nu, alea nu sunt faruri. Nu, da, ala. Nu, ala e poziția. Mai de. Dai tare, ala e off. Așa, așa să fie. Ce? Nu văd prea bine. Ce fain la mașina lui Radu, îi poți face chestia asta. Așa. Intra 5-a, măi. Zi bun, ai cuplu. Sau nu e a 5-a, a 3-a? Așa se ține mașina. Asta e... Stai, ca în parcul de distracție. N-ai grijă să nu prinzi din asta ca luni. Perfect. Cum atingi, cum pleacă, da? Dar nu ești în viteză. O ducem, cred că în parcarea asta de aici, din partea asta. Nu se face, nu? Da, da, da. Nu fac ăștia scandal? No, rar, dar oricum e bine să nu încet. Da, ține. Corect. O, te schimba așa 4. N-ai reușit așa, nu? Tot iarna. Da, pe aici am filmat la poză și chiar. Nu știu de ce nu spui tot, nu ține. Păi nu știu asta, am zis și eu, Radu. Păi n-ai Încearcă circulat să în regiune. stai și să intri APS-ul. Hai să ne uităm la